Salutare, domnule Zărătoși, azi mai joc cu Ezu Skins. Da, și astăzi vreau să deschid aici un sport, nu știu cât, case. Deci, hai să spunem. Da, aici, dacă văd aici un cuțuțel sau ceva roșu, dă la mu aici. Poate împică ceva. Hai de capul meu, are skin fain. Gay-bun. Asta am sărit și eu asta aici. Oh my god, ce ghinion. Asta e ghinion. Da, vedeți, Ai un cuțit. vedeți aici. Acum câteva minute l-ai primit și click, da, pe file de test. File de test, adică e un pic folosit. Așa de la. În orice caz, toate bine. Deci, ultima chestie, adică ultima cutie. Aha, nu știu amul. Știu că văd aici, eu văd aici un cuțit, ceva roșu și hai să vedem dacă o să fie. Și asta bine. Acum vreau să filmez cam mult. Și acum e dimineață. Hai, fă la contacte. A ce băgăm? Uite asta. Hai, dă-i Select. Sper că mi-am selectat și ce? eu. Da, de ce l-ai luat? Lasă. Așa e n-am. Select. Și dai procedură și fac acolo ceva. Rap. O. Un AK-47. O, Factory New. Și vreo limitat. A de capul meu. Cine e așa de boss ca mine? Mă, Deschidem amul niște chroma case. Mai că cuțutul. Cuțutul nimic. Adică da, și asta are skin fine. Mă bucur că l-am. Deci să ne mai cumpărăm ceva. dar cum arăt și cutii? Adică, nu. Hai mă să ne cumpărăm și noi ceva mai fain. Hai mă, ce să stea? Ce să stea? Ce fain. A, și ele sunt cutii. Măcar alea n-au chei. Le deschide așa. Nu deschide foarte multe că slabe, am ținut așa. Ia deschide și un... Stai care să spunem. Tot cabă să... Cumpără un cabă să... Că eu niciodată nu am deschis cabă să... Ia două, hai. Haide-mă că nu mai am. Am dat două și de acum procес. No, hai, băgați-i. No, hai să vedem. Cum să vedem cutiile. What? Așa de... Bagă la cabă. Oh my god, ce ține slab. Este roșu. Oh my god. Dacă ți-am dus, să mergem. Hai, deschide-ne mire aici acum. Du-te, frate! Hai de capul meu, ce fain! Are skin, da, tot arată fain. Cupele,
scutele, haide cu tutul! Și ăsta e bun. Nu le da cuțătul, dar hai că dă aici cuțătul. Eu văd acolo cuțutele, hai dă-l acum și ceva roșu, hai dă-i acum alea. Ce-am Factoriu. unde acum, bă? Mie mi-a intrat odată un bronz de și mi-era... deci în stânga lui era un cuțit și în dreapta lui era un roșu. Da. Orăm gadulare tot are. Da mai încet. Da mai încet că nu stau de vocea. Da. Deci... normal cum se aude vocea. Deci, Hai să vedem. Vedem. Și un bronz de culoare. eu mi le vând, nu mă întere. Nu, pune la contract, că merită. Hai să le număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Gata, rung. Hai la contract. Să bag și cuțutul la contract. Nu. Ai băgat și o sniper. Caputul nu se poate să pui la contract. Ar fi fain să pui mai multe cuțite și să-ți dea un carambit de ăla... Să-ți dea o sabie din Minecraft care dă damage mare. Da. Mi le bag toate armele. Pune-le toate. Așa. Perfect, la fix, și mie mi-a intrat așa. O să zici acum toți banii. Iolo. Haide. Aaaa. Nu urmă, zice lor, am un urmă, dar am un la hub pe un hyperbit. Oi, capul meu, nu mai bag eu nimic la contract. Da, bă, merită. Să faci mai multe portocale, adică faci Cât mai multe portocale. Tot portocale și ce portocale. Bă, mai bagă. Mai bagă cobblestone. Asta e singurul cobblestone pe care îl mai avem. Cine dă încă în video, dar știi? Indigo, și l-am adus până la mână. Oi, capul meu. Și atât cu episodul ăsta. Mai filmăm, nu știu cum, deci, bye.